Cândva am găsit timp să vorbesc cu mine. Abia aflasem că pot face asta. Pe atunci aveam o groază de lucruri de făcut, toate importante și care eu credeam că nu pot fi sub nicio formă amânate. Am îndrăznit totuși să-mi iau o clipă de răgaz și cu nesaț m-am aruncat în propriul suflet. Am căzut ca într-o prăpastie. Multe sentimente neplăcute săpaseră prin el. Când aproape să ajung în fundul crevasei, m-am agățat disperată de primul necaz ascuns cu grijă acolo. Am început să-l analizez insistent și în cele din urmă l-am înțeles. A fost secunda când am învățat să-mi iubesc sufletul și să cad de acord cu el. Am priceput că dorințele devin goale când caută un sens pierdut. Mi-am făcut un culcuș în suflet să-i pot spune noapte bună și să-l fac să zâmbească chiar dacă nu are gură. Zilnic i-am spus cuvinte calde, mângâietoare și am mulțumit pentru tot ce am simțit împreună. Îl țineam strâns de mână ca pe un copil. Îmi era teamă să nu-l pierd. Fericită, îi arătam un clar de lună. Am îndrăznit chiar să-i cer iertare pentru timpul cât l-am obosit, aruncând înăuntru lui doar gânduri triste. Făcusem de multe ori asta, până când el a țipat și a spus: "Ajunge!" Speriată, ochii spre fereastră i-am îndreptat și am văzut flori de primăvară bătând în geam. După foarte mult timp venise la mine primăvara. Norii înmuiaseră penelul în culoarea ochilor mei și desenau pe cer fericirea. Ireal de frumos simțeam acest moment când cuprinsesem sufletul atât de strâns în brațe și el nu mai era scrum. Ne promiteam reciproc cum orice lucru ce azi nu ne iese, vom încerca și mâine până vom reuși. Ne-am făgăduit să ne ținem în poală unul pe altul, chiar și când grinzile cerului se rup și cad peste noi. Așa a fost. În fiecare dimineață, sufletul îmi aducea răsăritul și m-a învățat să citesc în el toate minunile din existența mea. Știam, de fapt, cum să-mi trăiesc viața. Renunțasem de bunăvoie la muzeul tristeților din mine. În interiorul meu nu mai era tropăit și nici zgomot. Pietruisem cărările noroioase și eram mai puțin colțuroasă. Într-o zi mohorâtă știu cum să iau seninul din albastru ochilor mei. Pricep că viața poate fi dramă, comedie, dar eu sunt actorul și pot alege în ce rol să joc. Am hotărât să mușc cu poftă din viață până rămâne cotorul.